s-a întârziat câteva ore și am făcut un pic lumea să aștepte la priveghiul mamei. Pe această cale vreau să îmi cer scuze tuturor care au fost prezenți și în același timp vreau să le și mulțumesc pentru prezența lor și la priveghi și a doua zi la înmormântare și la pomană. Vă mulțumesc din suflet pe această cale. Ei vă scoate certificatul de deces, ei vă scoate pașaportul mortual. Certificatul de deces și pașaportul mortual vi scoate, se numește multilingüe. În general, dacă o să alegeți o firmă italiană, jet be jet, așteptați-vă undeva la sume exorbitante, 5, 6, 7 mii de euro. Sunt lucruri despre care nu le-aș dori să se lovească în viață. Salutare dragilor și bine ați venit la un nou video pe canalul nostru de YouTube Românii în Italia. Asta o spun mereu la început pentru cei care vin pentru prima dată pe acest video și nu știu de noi, de proveniența noastră, cine suntem, cum suntem. Astăzi vreau să ating un subiect foarte sensibil pentru mine, despre care mi este foarte greu să vorbesc, dar a trecut o bună perioadă, cam o lună de zile de atunci și mi-am luat inima în dinți să fac un video despre acest subiect, cu gândul că poate sunt oameni care au nevoie de aceste informații, sunt lucruri despre care nu le-aș dori să se lovească în viață, dar din păcate face parte din viața noastră și atunci nu avem cum să le ocolim, ca să le spun așa. M-am decis să vorbesc despre cum am trecut noi peste cele întâmplate cu decesul mamei, mai exact cu repatrierea. Deci acest video este pentru cei ce pe viitor vor să aibă această informație de la cineva real, exact cum sunt procedurile pentru repatriere, pentru un decedat aici în Italia sau chiar pe teritoriul Europei, că legile nu diferă foarte mult, exagerat, dar eu vorbesc despre Italia, fie că trăiește aici, este rezident, fie că este în vacanță, fie că este în vizită, nu știu, nu mai număr că nu are rost, pentru cei ce decedează pe teritoriul Italiei. Cazul nostru, mama, Dumnezeu să o odihnească acolo în ceruri sus unde este, a decedat în spitalul de la Parma, în Ospedale Maggiore se numește. Procedura este în felul următor: nu trebuie decât să vă căutați o firmă de pompe funebre, pentru că ei se ocupă de tot. Aici fac o paranteză și v-aș ruga să aveți mare grijă când alegeți această firmă de pompe funebre, pentru că să nu aveți surprize până la final, pentru că noi am avut ceva surprize. Ne-au spus că o ridică în ziua de, ceea ce s-a și întâmplat, dar numai că firma de pompe funebre de aici din Italia, respectiv patronii fiind un italian și un albanez, au subcontractat o altă firmă românească, bineînțeles, un român de pe la Veneția, care nu vi-l recomand. Marian se numește, mai mult de atâta nu știu să vă spun. Este foarte neserios, trebuia să plece la ora 2 când a fost ridicată din spitalul de la Parma. Ceea ce drept a fost ridicată de acest Marian din spitalul de la Parma la ora 2, numai că a fost ținută în mașină, bineînțeles totul în siguranță și cum trebuie, la frigorific și așa mai departe, dar a fost ținută și pierdere de timp pentru noi, familia care așteptam în România, undeva la 4 ore până la ora 6, de la 2 până la 6 a fost ținută la Bologna ca să vină mașina de la Roma cu un alt decedat. Și bine, ne-au spus ei că ora 6, dar cred că a fost mai târziu și atunci s-au decalat orele la care trebuia să ajungă acasă în România. Vă dați seama, știți cum e la noi, ne pregătisem pentru priveg, pentru toate cele, cum se face obiceiurile în România și ne-am decalat foarte mult, a venit lumea acasă să aștepte, să își ia la revedere de la mama și am promis că ajunge la o oră, normal era să ajungă la ora 2-3 după amiază, am zis hai cu întârziere 5, 6, 7 chiar, dar a ajuns undeva la ora 9 seara. Am făcut această paranteză ca să aveți grijă și să vă luați în calcul aceste șmecherii, ca să zic așa, ale firmelor de pompe funebre. Revenim la începutul discuției.
Firma de pompe funebre se ocupă de tot acest procedeu de ridicare din spital, de la camera mortuală, de îmbrăcat, de sicriu. Sicriu puteți să vi-l alegeți voi sau vă dă unul la rând, dacă nu aveți preferințe, să plătiți un sicriu mai scump sau cum vreți, depinde după buget și după posibilități. La noi a fost o diferență de 200 de euro pentru că săraca mama, din cauza tratamentelor și tuturor medicamentelor care au intrat în ea, era hrănită artificial, s-a umflat foarte tare și când au fost în spital să o vadă ca dimensiune, au zis că un sicriu standard nu ar avea loc să stea în el și atunci au luat un sicriu în afara măsurilor fuori misura, cum se numește aici în Italia. Ne-a costat cu 200 de euro mai mult. Ei vă scoate certificatul de deces, ei vă scoate pașaportul mortual, certificatul de deces și pașaportul mortual vi-l scoate, se numește multilingve, adică în 4 limbi, franceză, italiană, engleză și încă o limbă care nu-mi vine, mi se pare că rusă, dacă nu greșesc. Acele actele vor servi lor pașaportul mortuar, certificatul de deces multilingve, extract de certificat de deces care tot el scot de la primărie, încă o hârtie cu autorizație de înmormântare, ceva de genul în limba italiană, după care cu aceste acte în România, în ziua, dacă este în cursul săptămânii când ați ajuns acolo sau nu știu dacă la noi cazul a fost de mormântare lunea, în dimineața înmormântării am mers la primărie cu aceste acte, bineînțeles netraduse în limba italiană și cele două, pașaportul mortual și certificatul de deces în multilingve. Vă eliberează o adeverință de înmormântare de la primărie, după care ușor trebuie să vă scoateți certificatul de deces. Asta după mormântare, bineînțeles. Dacă optați să-l scoateți din România, o să trebuiască să traduceți fiecare foaie în parte și să o legalizați. Pentru un certificat de deces, de la început până la sfârșit, cred că vă costă undeva în România la 300 de euro. Dacă sunteți aici pe teritoriul Italiei, Germaniei, Belgia, nu știu, în general în Europa, cu acele hârtii, după ce vă reîntoarceți în țara respectivă unde aveți rezidența, persoana de gradul 1, frate, copil, mamă, părinte, mergeți la Consulatul României cu acele acte eliberate de statul italian și cu actele dumneavoastră dovada că sunteți rudă de gradul 1 și vă va elibera certificatul de deces la Consulatul României, certificatul de deces românesc, fără niciun cost, costuri zero. Doar trebuie să vă programați la consulat, vă prezentați cu toate documentele și vă vor elibera certificatul de deces. Nu știu să vă spun dacă pe loc sau la o anumită perioadă, pentru că eu am programare pe data de 20 decembrie, anul acesta 2024. Nu știu când o să postez video, de-aia fac această precizare. Dacă o să-l postez mai târziu de această dată și voi afla, o să atașez și acea bucată de video ca să fie datele complete. Vorbim un pic și despre costuri. La noi a fost cazul prețul de 3.000 de euro. Nu vă dau mai multe detalii că înțelegeți voi, dar vedeți că poate varia 4.500, 4.800, 5.000, chiar și 6.000. În general, dacă o să alegeți o firmă italiană, jet be jet, așteptați-vă undeva la sume exorbitante, 5, 6, 7 mii de euro. În general, căutați o firmă, cum am găsit noi, italiano-albaneze, ca să zic așa, combinată, că atunci prețurile sunt undeva mai moderate. Aveți mare grijă, cum am spus, încercați nu una sau două, încercați 3, 4, 5 firme și mare atenție dacă vă vine firma direct din România, că se poate și așa să luați legătura cu o firmă de pompe funebre din România, să nu pățiți cazul nostru să vină cu un sicriu din România și aici să nu se potrivească pentru că persoana să capete alte dimensiuni din păcate și să nu încapă și să fiți nevoiți să schimbați sicriul aici pe plan local, pentru că aici sicriile sunt foarte scumpe. Dacă mergeți direct să cumpărați un sicriu așa, vă costă undeva pleacă prețurile undeva de la 800-1000 de euro în sus. Vorbim 800-1000 cele mai ieftine și cele mai, cum să zic eu, sicrie, ca să înțelegeți dumneavoastră. Așa că
aș sfătui să alegeți pe plan local, în țara respectivă unde sunteți, cât de cât, că așa lucrurile se pot schimba, ca și la noi. Am mers în spital, au văzut-o pe mama și au văzut dimensiunile și atunci ne-au spus din start că nu va avea loc într-un sicriu standard și a trebuit să schimbăm cu ceva mai mare. Dacă vă vine din România cu un sicriu standard și persoana nu se încadrează, nu intră în sicriu, o să aveți probleme pentru că se vor mări costurile și în Europa sicriele față de România costă exagerat de mult din punctul meu de vedere. Trăite pe pielea noastră, am văzut și noi prețurile și în România și aici. Deci, mare atenție. Revenim în România, să zicem, în ziua înmormântării. Ați scos adeverința de înmormântare, o înmânați preotului, după care plătiți la preot contribuția către biserică. Bineînțeles, preoții mai departe se știe care este procedura. Taxa pentru înmormântare în România este de 5 milioane, taxa bisericii pe care veți primi chitanță, iar cu această chitanță va trebui făcută exact pe numele, în general, unei persoane apropiată, mamă, fiu, tot părinte în general sau copil, dar să fie asigurat pentru a putea beneficia de ajutorul social din România, care este undeva la 77 de milioane, 7200 de lei sau 7700, nu mai știu exact. Dar cel mai important este persoana să fie asigurată, ori pensionar, ori să lucreze, chiar dacă decedatul a fost sau nu asigurat. Cam în acest fel stau lucrurile cu repatriere, deci, repet, firma de pompe funebre se ocupă de tot, nu trebuie să faceți nimic. Cazul nostru, am plecat deja cu 2 zile înainte cu avionul către România, le-am lăsat doar hainele și toate obiectele ce era de pus în sicriu lângă mama, cum sunt obiceiurile, știți cum este la noi în România. Și noi am plecat și ne-am făcut treburile acasă, doar că am avut acest mic inconvenient că s-a întârziat câteva ore și am făcut un pic lumea să aștepte la priveghiul mamei. Pe această cale vreau să îmi cer scuze tuturor care au fost prezenți și în același timp vreau să le și mulțumesc pentru prezența lor și la priveg și a doua zi la înmormântare și la pomană. Vă mulțumesc din suflet pe această cale. Să țineți cont de firma de pompe funebre, v-am spus detaliile ca să nu mă mai repet ce s-a întâmplat în cazul nostru. Mă repet din nou că mi-a fost greu și nu am vrut să fac acest video, dar cu speranța că poate cineva va avea nevoie de aceste informații și va vedea acest video, am decis să îl fac. Sper să nu aveți nevoie de aceste servicii, vă doresc viață cât mai lungă și veșnică. Dacă am omis ceva și vă dați seama sau aveți alte întrebări legate despre acest lucru, despre acest subiect, vă aștept în secțiunea de comentarii și vă răspund cu cea mai mare plăcere. Pe final vă doresc să nu aveți parte de aceste evenimente neplăcute, dar din păcate, cum am spus și la început, face parte din viața noastră. Cred eu că e cel mai bine să fim informați și da, pentru cei care sunt în diaspora este în general acest video, dar am spus și pentru cei care călătoresc și, Doamne ferește, se întâmplă o neplăcută din asta pentru persoanele dragi, iubite, neamuri și așa mai departe. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine ca de fiecare dată. Acest video nu este ca de obicei despre viața noastră, face parte din viața noastră, din cele întâmplate, dar nu este ca și un daily vlog, ca să spun așa. Îmi cer scuze celor care i-am deranjat cu acest video dacă s-a întâmplat acest lucru. Puneți un like, abonați-vă la canal și ca de fiecare dată, cum o spun, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!